Nu am chef azi, nu am chef azi să fac nicio filmare. Când l-am văzut ieri pe Ponta, ce a zis la televizoare. Oameni buni, ăsta e suveranistul Ponta, nu? Care a inundat satele românești de la sud de Dunăre ca să apere Belgradul de inundații. Este pentru români un suveranist, să dea. Numai că Ponta n-a făcut lucrul acesta din mărinimie pentru poporul sârb și din o afinitate cu Serbia. Nu. Am aflat ieri că Victor Ponta în 2014 era deja de un an de zile anchetat de către DNA-ul Codruței Kövesi într-un dosar și se pregătea să ceară și el un azil politic, la fel ca și prietenul său, Sebastian Ghiță, în Serbia. Deci Victor Ponta a făcut acest gest de inundare doar pentru a se proteja pe sine. Dacă mai sunt naivi, dacă mai sunt oameni dornici să voteze cu un astfel de candidat la președinția României, și cred că sunt mulți încă care îl vor vota, veți vedea că sunt mulți berbeci în România, ar trebui să se gândească de două ori, mai ales ăștia care se declară suveraniști. Suveraniști! Ei, iată ce suveraniști! Suveraniști pentru Serbia. La fel ca și Georgica Simion, care tot ieri am văzut niște lucruri foarte, foarte interesante despre Georgica Simion. Mi s-au prezentat exact datele colaborării lui cu rușii, cu FSB-ul rusesc, cu agenții ruși, de către cei de la Chișinău, de către autoritățile moldovenești de la Chișinău. Iar și acolo se vor găsi foarte, foarte mulți patrioți, suveraniști, domnule, care vor pune ștampila. Cred că majoritatea românilor, nu marea majoritate, ci majoritatea din cei care vor vota în primul tur, sper doar în primul tur, să fie, pentru că nu vreau să-mi imaginez că Georgica Simion va câștiga alegerile în România. Nu doar că nu-l ajută fața, că ați urmărit și ce a zis Banciu. Vă bag și un link în comentarii așa, ce zice Banciu despre Simion, că nu-l ajută fața. Nu doar faptul că are o față din aia de torționar, dar și faptul că are niște atitudini din astea ieșite de pe orbita democrației. Și faptul că este un ipocrit atât de mare. Omul spune cu subiect și predicat niște lucruri, a și votat împotriva românilor, împotriva apărării românilor de dronele rusești. Acum recent, de vreo o lună jumate, în Parlament. Legea aceea cu doborâtul dronelor, o știți. Și atunci ne întrebăm și noi, iată cei doi suveraniști care probabil vor însuma în jur de 40% la alegeri. Sper că nu, dar mă tem că acolo se vor duce voturile a 40% dintre români. Mă întreb dacă românii ăia sunt cât de cât nu inteligenți, nu, cum să spun, cu o logică desăvârșită, ci doar cu puțin bun simț. Puțin bun simț, dacă au, nu-l votează pe ăștia doi. Da, vreau să vă arăt că e mai frumos să vezi așa, prezentat, nu? De ce ți-ai luat cetățenia? Mi-au dat-o pentru că i-am ajutat cu o chestie extraordinară pe care o să o scriu în cartea mea de memorie. În timpul inundațiilor am dat eu ordin peste structurile românești să deschidă alea de la porțile de fier
Și în felul ăsta nu s-a inundat Belgradul, s-a inundat doar o suburbie. Dar dacă nu deschideam porțile de fier, se inunda Belgradul. Nu știu de ce nu vreau să deschid. Pentru că se inunda partea românească, s-a inundat. Dar am vorbit cu ISU, am mutat oamenii, am dat despăgubiri, repede n-ați aflat nimic. Voi presa? Nu. Au fost sate și sub în aval, ca să vorbesc Și cum corect. te-ai gândit că mai bine inunzi niște români și decât să inunzi niște Robert, sârbi? i-am chemat la 12 noapte, era într-o vineri noapte. I-am chemat la guvern pe toți. Dimineața la 5 au fost jandarmi, ISU, toată lumea la satele românești de pe clisură. Cred că pe Dinescu l-am inundat atunci și de-aia și acum nu mă cheamă să învârt și eu un ciolan. Că el întotdeauna e cu ciolan. Mai bine, că e piața Dar rea. cred că pe el, da, i-am dat despăgubiri, stai liniștit că i-am dat mai mult decât făcea. Din banii lui o dat de la despăgubiri lui cetate. Dinescu și la ceilalți sinistrați. E Belgradul unde Iancu de Hunedoara l-a bătut pe Mahomet Cuceritorul. Nu unde urma Victor Ponta să meargă să ceară azil. No! Iancu de Hunedoara, unde l-a bătut pe Mohamed Cuceritorul. Cum să zic, da mă, inundați Belgradul ca să salvăm cetatea lui Dinescu. Crama lui Dinescu. Crama lui Dinescu. Las că s-a refăcut crama, e foarte bună. Dar nu doar Crama, oameni buni, au fost câteva sate, câteva sute, poate chiar mii de oameni afectați, scoși din casele lor și duși într-o altă zonă, deranjați pentru ca Victor Ponta să-și cumpere libertatea în Serbia. Cam așa a fost. De ce ți-ai luat? Deci cam așa a fost. Spune și măgarul. Ăsta e un măgar. Nu înțeleg pe cei care vor să-l mai voteze. Vreau să vă mai arăt ceva înainte de a încheia acest material. Ia auzi aici. Opa. He made $2.5 billion today, and he made 900 million. That's not bad. He made $2.5 billion today, and he made 900 million. That's not bad. El a făcut 2,5 miliarde de dolari, iar el 900 de milioane de dolari. Nu-i rău deloc. Numai că nenea ăsta uită să spună că asta se numește manipularea pieței și că există legi în Statele Unite ale Americii care interzic acest lucru. Ați văzut și ieri, nu vă mai prezint, în Parlamentul American a fost luat la rost unul dintre oamenii lui Trump, o să vă las un link în comentarii pentru cei care n-ați văzut, fiind luat la rost pe bună dreptate pentru că Donald Trump se joacă cu piețele financiare, manipulează piețele financiare. În ce lume trăim, oameni buni? Într-o lume nebună. Nebună la Washington, nebună la București, nebună la Moscova, nebună la Beijing, o lume profund stricată.